Știai că un român a inventat insulina? Știai că tot un român a inventat și stiloul? Știai că dacă injectezi prea multă insulină în corpul uman, na, omul moare și de asemenea, dacă injectezi un stilou în ochiul uman, pierzi ochiul. Și stiloul. Și omul. E bine, așa funcționează și cu invențiile tehnologice moderne, am exagerat un pic la insulină și stilou, însă nu aceeași exagerare este potrivită și pentru unele produse ale revoluției tehnologice, întrucât ele chiar pot deveni periculoase, chiar și dacă doar accidental. În clipul de astăzi vom vorbi despre câteva invenții tehnologice care pot deveni periculoase, deși nu a fost aceasta intenția, în mâinile cui nu trebuie. Haideți să începem. O sabie cu două tăișuri. Pe de o parte ne străduim să descoperim potențialul maxim al unei tehnologii care poate să aibă un efect și un rezultat benefic asupra întregii planete, dacă se poate, căutând soluții la provocările globale presante, îmbunătățind calitatea vieții și promovând conectivitatea peste granițe. Pe de altă parte, același geniu inovativ a reușit să aducă la lumină nu doar invenții care au răvășit umanitatea, ci au descoperit utilitatea răvășitoare a lucrurilor care ar fi trebuit să ne împingă înainte ca și specie, dând naștere unor la creații capabile să provoace rău și să tulbure echilibrul delicat al planetei. Există pe canal un episod întreg despre cum a fost descoperită ciupercuța nucleară de la Chernobyl. Dacă vrei să-l vezi, te invit să-l vezi, e bun episodul. Merge și astăzi. Avem o sumedenie de forme de cancer, mutații genetice și probleme de sănătate pentru tot restul vieții, mai scurtă decât în mod normal. Pentru că arma nucleară poate să fie folosită ca și descurajare de ambele părți ale sabiei, nu doar de una din ele, pentru că fiecare parte crede că are dreptate. Dar pentru că suntem doar la primul punct, din nefericire, următorul punct este și mai descurajant de devastator decât primul. Desigur, vorbim despre armele biologice, pentru că au un potențial larg, imprevizibil de răspândire și afectare inclusiv a celor care folosesc echipamentul biologic. Lucrul foarte neplăcut este faptul că acești agenți biologici au potențialul de a se răspândi foarte repede și necontrolat în populație și să se transforme, chiar și fără să vrea vreo națiune răuvoitoare, în armă biologică. Acum, nu zic că a fost intenționat, nimeni nu zice treaba asta, dar o folosesc ca un exemplu recent în memorie. Și dacă tot vorbim despre chimia organică, putem să vorbim și despre sora geamănă a acesteia, chimia anorganică. De acolo ne vin armele nu biologice, ci chimice. Unul dintre cele mai supărătoare elemente ale acestor genuri de arme, așa cum a fost și în cazul ciupercilor lansate în Hiroshima și Nagasaki, este natura nediscriminatorie a agentului. Atacă soldat, inginer, medic, bunicuță, copil la locul de joacă. Iar armele chimice pot avea un efect de lungă durată și nu doar asupra oamenilor, ci asupra întregului mediu. Pe scurt, vorbim despre un hack, spart un computer, spart o rețea și atacat virtual, cibernetic, digital, resursele altcuiva. Nu trebuie să arunci cu substanțe toxice pentru a omorî plantele din plantație, poți doar să oprești valvele de apă și se usucă. În timp ce în cazul celorlalte arme, na, vezi și tu de unde se face dâra de fum și îți dai seama cam de unde vine arma și dacă te uiți cu ochiul liber de pe pământ, de pe sol, în cazul atacurilor cibernetice nu poți să-ți dai seama, sau poți să-ți dai seama, dar aceasta este cea mai mare provocare, atribuirea. Cine ne-a atacat, de unde e și ce putem face. Și asta pentru că atacatorii își pot ascunde identitatea și locația. Pot folosi servere multiple, proxy-uri sau alte tehnici pentru a induce în eroare anchetatorii. Tot mai multe state din lume îmbrățișează aceste tehnologii și le folosesc în arsenalul armat pe care îl au, sunt fie pe ofensivă, defensivă sau influențarea deciziilor dintr-un alt stat. De la armele clasice mergem tot mai mult înspre cele din spectrul imaginației și ajungem așa în DEW, armele cu energie direcționată. Cele cu laser sunt exact ca în filme, poți să ai un fascicol intens de lumină, îndreptat înspre o țintă pe care poți să o deteriorezi sau să o distrugi. Diurile cu microunde emit unde electromagnetice de înaltă frecvență, care pătrund pe suprafața țintei, generează căldură în interiorul acesteia, iar căldura poate dezactiva componentele electronice, poate aprinde materialele inflamabile sau poate provoca efectiv arsuri organismelor vii. A se citi oamenilor. Armele cu fascicol sunt foarte interesante pentru că vorbim despre electron, de exemplu, folosiți pe post de gloanțe, fascicul de particule diu trage particule încărcate, cum ar fi electroni sau ionii, la viteze foarte mari spre țintă. Aceste particule, la impact, își eliberează energia cinetică, provocând, evident, daune. Din fericire, există legi și tratate internaționale, cum ar fi protocolul privind armele laser, care au aceste arme în vedere.
Avem convenția privind armele convenționale. Ele doresc să reglementeze utilizarea unor anumite tipuri de diuri pentru că au un potențial evident periculos. Vor să fie oprite în dezvoltare, mai ales cele care sunt nediscriminatorii sau care pot să aibă victime colaterale, victime nedorite. Dacă tot suntem aici, putem să mai rămânem o vreme în tărâmul filmelor SF și aici avem armele cu impulsuri electromagnetice, exact ca în Matrix, un impuls electromagnetic, EMP. Acestea, în mod interesant, pot să apară și în natural în timpul erupțiilor solare și chiar în timpul unei furtuni foarte puternice cu descărcări electrice. Desigur, pot să fie obținute și în mod intenționat, folosind explozii nucleare sau dispozitive EMP specializate. Desigur, nu se ia nimeni de soare și nici n-ar putea opri cineva erupțiile solare. Vorbim despre armele făcute intenționat. Ce pot spune, tehnologia e bună. În Matrix, contează foarte mult cine o utilizează. Acum să vorbești despre armele autonome. În era inteligenței artificiale, poate suna ca și cel mai de groază lucru pe care îl poți spune. Dar armele cu autonomie există. Mai cu alte cuvinte, dacă un om de știință misogin a scris sau i-a oferit informații din care să se educe misogine inteligenței artificiale, nimeni n-ar trebui să fie mirat că sunt vizate mai multe femei decât bărbați atunci când ies să fie pus pe stradă. Las că știe el! Știe el! Desigur, pentru că este un program, poate să aibă erori, nu spun că oamenii nu au erori, dar pot să fie erori de software, pot să fie vulnerabil la hacking, cum am vorbit mai devreme, de atacul cibernetic, și pot agenți sau indivizi rău intenționați să atace echipamentul care ar trebui să te apere pe tine. Imaginează că în 20 de ani ți-ai luat un robot de pază și acesta se întoarce împotriva ta. Not cool. Acum, acest gen de arme ar înlocui foarte bine soldații care n-ar mai trebui să-și piardă viețile în război, dar din nou o discuție lungă. Și terminăm cu problema cea mai recentă și arzătoare în momentul de față pentru mai mulți oameni, inteligența artificială. În sine, dacă te gândești la inteligența artificială ca la o entitate care locuiește în nor, online, peste tot, și te gândești că armamentul chimic, biologic, fizic, cu rachete și toate cele, roboții autonom, toate aceste lucruri au chipuri, microchipuri, procesoare, conectare într-un fel sau altul la internet, o inteligență artificială care o ia razna să este folosită nepotrivit, devine problema supremă. Dacă oamenii nu pot să fie infectați cu un virus, deciziile acestora pot să fie modificate pentru că oamenii au decizii pe baza dovezilor pe care le au în fața lor. Le ofer lucruri care pot să nu aibă sens. De exemplu, eu pot să spun, odată mi-am introdus un creier în tâmplă. Chiar dacă nu este adevărat și pot să spun, nu a fost asta niciodată adevărat, întotdeauna te vei întâmpla, mă, cum e posibil să-ți vină o asemenea idee, dacă nu te-ai gândit la ea, dacă nu este cumva un pic aproape de adevăr. Astfel poți să zici cea mai mare minciună posibilă din lume, omul din momentul în care a auzit acea minciună, nu mai este la fel ca înainte. Pentru că trebuie să aibă o sursă. Nu poți să spui un lucru atât de aberant, cum ar fi introducerea unui creion în creier, fără să existe o, știi, o chestie. Ai pornit de undeva cu ideea. Acum, cu siguranță știi ce este acel lucru deepfake. Este un exemplu proeminent de manipulare bazată pe inteligență artificială. Se folosesc mai mulți algoritmi care reușesc să suprapună fața unei persoane peste corpul altei persoane în videoclipuri sau imagini. Există o grămadă de aplicații de acest gen în App Store-uri, de orice fel, sub orice nume, cu care deja probabil te-ai jucat, care ai pus-o pe Shakira să cânte cu fața ta, ceea ce e foarte amuzant pe de-o parte. Oricine se poate înregistra pe el, pune fața unei personalități politice și să spună mesajul lui cu fața altcuiva. Astfel, prezinți un material fals, folosit pentru a înșela și induce în eroare audiența cu scop politic în cea mai mare parte. Lucruri care pot fi folosite și poate au fost folosite, nimeni nu zice cu siguranță într-o direcție sau alta, decât cei care zic cu siguranță, în procesele care stau la baza formării sau continuării guvernării unui stat. De asemenea, nici nu trebuie să fie ceva deepfake, trebuie doar să crezi că e posibil să existe și să nu mai ai încredere sau să ai o urmă de îndoială de fiecare dată când vezi un lucru, chiar și când e bun, și astfel ai pierdut încrederea nu în tehnologie, ci e posibil să pierzi încrederea cu totul în persoana care îți vorbește. Asta are un impact atunci când vorbim, desigur, despre politică la nivel înalt, despre deciziile viitoare a unei țări, direcția pe care o ia aceasta. Există în fața noastră o criză de încredere, aceasta ciopârțește credibilitatea surselor, știrile nu mai par autentice și se favorizează un mediu de incertitudine, scepticism, o mentalitate de turmă care nu vrea să creadă că este într-o turmă, dar se află într-o altă turmă condusă într-o altă direcție de cineva.
în ziua de astăzi este tot mai greu și există campanii sau companii care arată ce inteligență artificială bună are, care nu poate să fie detectată de un om. Nu știu dacă ar trebui să laude cu asta. Pe de o parte da, dar pe altă parte nu. Din fericire există și cercetări și platforme care dezvoltă metode pentru a detecta și atenua răspândirea conținutului manipulat, pentru că acestea pot să aducă vătămare persoanelor, integrității societății și, cum spuneam, a procesului democratic. Și ideea se reia din nou, omul e ingenios, omul vrea să descopere, omul vrea să împingă lucrurile mărite, omul vrea să fie lene, să lucreze altcineva în locul lui. Iar acest element poate să aibă, de fapt, mai întotdeauna a avut două fețe, a avut elementul constructiv, dar și cel destructiv. Ai mașină, te miști mai puțin, îți folosești mușchii mai puțin, mergi pe distanțe mai lungi, mai rapid, însă petreci mai puțin timp din nefericire pentru că această capacitate acasă cu prietenii și familia. În loc să mergi cu bicicleta, mergi cu mașina, sănătatea e mai șubrădă, mori mai devreme. Asta și doar tangențial destructiv, ca să nu mai vorbim despre mașinile de război. Din nefericire, istoria, dacă o privim cronologic, vedem că ies la iveală arme cu putere din ce în ce mai destructivă și arme care modelează cursul conflictelor, dinamica geopolitică, istoria. Am pornit de la arme convenționale, topoare și furci ce am găsit prin grădină, am ajuns în ziua de astăzi la arme nucleare, care pot să devasteze tot sistemul solar, arme cibernetice și o inteligență care le poate folosi pe toate la oaltă, așa cum își dorește, sau care nici măcar nu are nevoie de ele, poate doar să influențeze umanitatea pentru a le folosi așa cum își dorește. Desigur că pentru a naviga toate aceste complexități avem comunități internaționale care trebuie să se angajeze în dialog și în colaborare, trebuie să existe eforturi multilaterale, tratate, acorduri cu privire la utilizarea armelor, securitatea cibernetică, inteligența artificială, toate zidurile trebuie să fie ridicate și ținute în picioare pentru siguranța, nu știu, colectivă a planetei. Vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați de share și abonare, clopoțul notificare, Mr. X Cosmo și Vince Cornel.